Bună, ursuleți frumoși! Ce faceți? Acum că a venit primăvara, iar noi am discutat despre ce se întâmplă în acest anotimp, am hotărât să facem niște lalele. Pentru realizarea lor avem nevoie de o foaie albă, de niște furculițe, eu am ales de unică folosință, de acoarele, eu am ales culoarea portocaliu, galben, albastru, roșu și verde pentru frunze și tulpină și o pensulă. Să trecem la lucru. Pentru început, eu m-am hotărât să pictez și niște iarbă. Iarba în care vor crește lalelele noastre. Acum vom face tulpinile și frunzele lalelelor noastre. Acum că am terminat de pictat tulpinile și frunzele lalelelor, vom face floarea acesteia. Cu ajutorul unei furculițe o vom pune în acoarelă, eu am ales întâi culoarea roșie, după care o vom pune pe foaia noastră. Acum că am terminat-o pe cea roșie, vom alege altă culoare. La mine va fi albastru. Același lucru. Luăm furculița, o introducem în vopsea peste tot și o vom așeza pe foaia noastră. Acum că am terminat-o și pe cea albastră, vom alege altă culoare. La mine va fi portocaliu. Acum voi mai face una roșie. Și acum, ultima lalea de culoare galbenă. Sau ce culoare vreți voi. Puteți alege ce culori vă plac vouă cel mai tare. Acum că am terminat de pictat lalelele, putem face un soare și niște norișori pe cer. Vom picta interiorul cercului, după care vom face niște raze. Razele sunt niște linii, mai mici, mai mari, cum vreți voi. Acum eu voi face și un norișor. Norișorul meu este albastru. În locul norișorului, voi puteți alege să faceți doar cerul sau să lăsați imaginea cum vreți voi. Acestea sunt lalelele noastre. Eu m-am distrat tare mult realizându-le. Spor la lucru și pe curând, ursuleți! Pa, pa!